Salutare tuturor! Eu sunt Adrian și vă urez bun venit la un episod de Survival Challenge pe harta Calmlands. Haideți să-i dăm să mănânce lui Sally, să începem ziua cum trebuie, să nu ținem nemâncată cățeaua. Și astăzi este luna septembrie, este a doua parte a lunii septembrie. Episodul trecut ne-am ocupat de fabrici, animale, am pus totul la punct. Nu ar trebui să mai avem probleme în episodul de astăzi. Ar trebui să aruncăm o singură privire la BGA să vedem exact cât nutreț mai are în... Uite, aici ar deocamdată oricum o să oprim această fabrică de sfeclă de zahăr, pentru că momentan am pus destul de mult și aș vrea să mai păstrez niște sfeclă pentru zahăr, ca să putem să facem zahăr. Aici la BGA observăm că avem 176.000 de litri de nutreț însilozat. Adică, teoretic, a luat din buncăre, dar încă mai are. Uite, încă mai are de luat din buncăre și putem să mai așteptăm un pic sau putem să-i mai punem și acum. Nu o să-i mai punem, o lăsăm așa. Am rezolvat în episodul trecut, am pus materiale la toate fabricile noastre și, bineînțeles, am pus și mâncare la animale. Nu mai avem ce să mai punem în momentul de față, sunt chiar ok, avem, uite, am pus chiar și temere la fabricile, la vacile de carne. La purcei ne mai trebuie un pic de mâncare, dar o să mai lăsăm un pic, sperăm să prindem, să putem să începem să producem mâncare la purcei cu fabrica aceea pe care de foarte mult timp aștept eu să o pun în valoare la capacitate maximă. Restul lucrurilor aici este în regulă. Ce facem noi astăzi, ținând cont că este luna septembrie, este a doua parte a lunii septembrie, am adunat data trecută, avem aici o grămadă de baloți pe care trebuie să îi adunăm de pe teren, în principal, ăsta este primul lucru pe care îl avem noi de făcut, dar aș vrea să facem și altceva până îi adunăm pe aceștia, pentru că baloții ăștia undeva trebuie să-i ducem, nu? Și nu prea mai avem momentul de față unde să-i mai depozităm, adică depozitele noastre toate sunt pline, momentan, trebuie să mai construim, dar... Nu prea aș vrea în momentul de față să mai construiesc, aș vrea să mai aștept încă un pic. Motivul pentru care în momentul de față ne-am apucat de forestry este ca să putem să mai punem în valoare și paiele pe care le avem, pe care le producem, pentru că în momentul de față producem foarte multe paie, avem o centrală termică. Avem această centrală termică pe care trebuie să o punem în valoare și nu putem să o punem în valoare decât să băgăm mai multe materiale la ea, să producem mai multă energie și căldură, bineînțeles. Și pentru treaba asta noi ar trebui în mod normal să ne punem să facem niște peleți din paie, de exemplu, sau putem să facem chiar din rumeguș. Avem mai multe soluții, dar ideea în sine trebuie să ne apucăm să facem peleți. Ca să putem să facem peleți, trebuie să respectăm câțiva pași. În primul și în primul rând este fabrica de făcut peleți, de presat peleți în sine, dar acolo avem nevoie de câteva lucruri în plus. O să le descoperiți pe parcurs. În primul rând, trebuie să ne ocupăm de forestry ca să facem rost de lemn, pentru că ideea în sine, din lemn producem scânduri, din scânduri producem paleți, din paleți împreună cu hârtie și cu carton putem să ambalăm, este o fabrică separată de zahăr, ambalăm zahărul, ne rezultă molasă practic și de acolo de-abia putem să începem să facem peleți. Este un lanț de producție un pic mai complex, de aceea aș vrea să-l punem în valoare. Și începem, am început în primul și în primul rând pe forestry, pentru că prima materie, primul care ne trebuie este lemnul. Ca să facem forestry cum trebuie, am instalat un mod, este acest Scorpion King de la Ponce și o să-l configurăm în momentul de față. 286 de cai putere, nu, vreau 385, nu vreau să am probleme cu el, nu cred că este problemă de bani, după cum se poate vedea în dreapta sus, avem la sold 2.322.045 de euro, deci nu este cazul. Ca și roți, putem să alegem mai multe tipuri, dar oricum o să păstrăm Nokian, dar aș vrea să le aleg pe acestea. Position lights, montează niște beculețe pe margine. Nu mă interesează în mod expres chestia asta. Back Protection, ne pune aici o protecție la partea din spate. New Version sau Old Version. O să-i punem New Version, ok. Window Tint nu o să modificăm, e vorba de geamuri fumurii. Nu vreau ca să punem așa ceva pentru că îmi blochează din vedere. Da? Lower Protection, la fel, mai pune niște protecții pe partea din spate.
a utilajului și o să le montăm cu, o să-i punem, da, ne mai costă 1000 de euro, additional parts with main color. Afel, vopsește părțile acestea pe care le-am montat, mete un pic de galben, de exemplu, la faruri. Cabin protection, bineînțeles, îi punem, e vorba de această grilă din fața cabinei, ca să nu ne spargă parbrizul. Culoare principală. Am încăpătat eu afinitate pentru culoarea portocalie și exact asta o să facem. La fel, și corpul, și cabina, processor head color, o să-l facem, ia să vedem, negru, nu prea îmi place negru, hai să-l facem tot portocaliu ca să-l și vedem. Bands and chain color, nu este cazul la noi pentru că nu avem lanțuri, practic e vorba de lanțurile de pe roți, nu este cazul la noi. O să lăsăm cu negru, culoare jantă, știți că nu-mi plac mie jantele alte culoare decât neagră. Și acesta este utilajul pe care aș vrea eu să-l cumpăr. 407.500 de euro mă costă, taie copaci până la 80 de centimetri, are 28,4 tone, 20 de kilometri pe oră. Scorpion King, tat. Mai bine de atât, nu cred că se poate. Pentru mine cel puțin e ce îmi doresc în momentul de față, ce îmi trebuie mie în momentul de față. Îl avem la magazin, ăsta este utilajul. Hai să-l și pornim, să vedem cum se aude. Minunat, toarce ca un leu. Ok. Este super, super bine. Hai să-l oprim momentan, o să-l testăm mai mult la copaci. Ce întrebuie în momentul de față, trebuie să ajung cu el la copacii pe care vreau ca să-i tai. Și nu prea vreau ca să merg singur cu el pe drum să mă doară capul. Pentru că oricum vom mai cumpăra mai multe utilaje de-a lungul timpului și ne-ar trebui ceva să putem să le cărăm. Da? Avem odată această variantă, totuși cred că este un pic cam îngustă, din câte știu eu. Hai să vedem ce opțiuni mai avem. Nu este chiar ce doresc eu. Așa, ia să mai vedem. Asta să lasă în jos. Asta e un pic cam mic. Ok, hai să facem felul următor. Hai să o luăm pe aceasta. E destul de mare. Se coboară rampele. Nu cred că va fi vreo problemă. Hai să o cumpărăm. Și o să trebuiască să venim cu camionul aici și să... O să trebuiască să venim cu camionul să luăm de acolo utilajul. Hai să luăm camionul, hai să detașăm aceste remorci și facem un drum până la magazin. Cu ocazia asta îl și alimentăm pentru că oricum o să-l cam folosim de acum înainte. Da? Hai până la magazin. Suntem la magazin. În primul și în primul rând hai să alimentăm camionul, pentru că o să avem nevoie de el, o să-l cam chinuim. Hai să-l alimentăm. Am dat ceva 400 de euro pe combustibil, este o sumă destul de importantă totuși. Hai să luăm platforma de aici, să urcăm utilajul pe ea și să mergem să ne apucăm de treabă, pentru că avem de tăiat. Ați văzut, avem acolo o grămadă de copaci. Vreau toți copacii aceia care i-am plantat eu la un moment dat, acum ceva timp. Vreau ca să-i tăiem pe toți și să-i liberăm acolo terenul, pentru că aș vrea să mă oresc un pic terenul respectiv. Da? Hai să desfacem remorca odată și hai să vedem dacă încape utilajul. Nu cred că e cea mai bună remorcă, cred că aici n-am luat cea mai bună decizie, dar hai să vedem. Dacă reușim totuși să ducem utilajul ăsta, după aceea o putem schimba. Dar nu este cea mai bună remorcă, i-am zis că să desfac în lateral. Hai să dăm un pic mai în față ca să putem să strângem și rampele. V-am zis, nu e chiar cea mai bună remorcă, n-a fost cea mai bună alegerea mea, dar ne vom folosi de ea așa, pentru că până la urmă urmei am cumpărat-o și ne putem folosi. Ok, hai să mergem pe teren și trebuie să ne punem pe treabă. Remorcă de adunat lemn avem. Avem o remorcă cu autoloading, am mai folosit-o eu acum ceva foarte, foarte mult timp. O să o folosim pe aceea, pentru că îmi vine mie mai ușor, îmi ușurează foarte, foarte mult din muncă la adunat de lemne. Prea în scurt.
așa e când ai platforma lungă și trafic. Hai să ne mișcăm. Ok. Hai să facem și noi un pic mai mare bucla asta de data aceasta, că data trecută am luat-o prea în scurt și n-am făcut bine. Și a reușit până la urma urmei să intrăm pe drumul, uite, ăsta de țară, pe care trebuie să ajungem noi la copacii noștri. Puteam să ajungem și pe partea cealaltă, dar acum oricum mergem pe aici. Ok, bun. Aici e un pic mai complicat pentru că nu avem așa de mare, cum să zic, spațiu de manevră. Dar ne descurcăm noi, nu-i problemă. Așa, și trebuie să descărcăm acum utilajul și să-l punem la treabă. Aș vrea să, uite, să parcăm aici camionul nostru pentru moment, până descărcăm noi utilajul, ca să nu blocăm absolut nimic acolo. Hai să desfacem rampele, hai să desfacem și chingile și să luăm utilajul, să mergem să tăiem niște copaci, bineînțeles, ca să putem să construim și noi o fabrică. Trebuie să construim un somil. Da? Asta este prima fabrică pe care trebuie să o construim noi pentru ce vreau eu să fac în momentul de față. Ok. Teoretic, copacii ăștia ar mai trebui să-i mai las un pic să mai crească. Dacă mă uit eu un pic la ei, încă nu sunt maturi, ar mai trebui să-i mai lăsăm un pic. Da, sigur. Dar în schimb, uite, ăștia sunt gata de tăiat. Îi mai avem pe aceia acolo la noi la fermă, la caban, la cabana respectivă. Păi ea, în schimb, putem să îi tăiem. Și acolo, la fel, la momentul în care i-am plantat acum foarte, foarte mulți ani, încă nu aveam în plan ca să ne apucăm de forestry. Dar acum, dacă tot suntem pe calea asta, hai să îi tăiem și pe aceea, o să-i plantăm din nou, o să modificăm probabil un pic aici această parte de fermă, curtea aceasta, practic, ca să le mai dăm voie un pic celorlalți să mai crească, pentru că încă nu sunt chiar maturi, da? Ok, bun. Hai să vedem. În primul și în primul rând, hai să desfacem brațul, că ăsta este punctul cel mai important al tăietorului. Ok. Wow. Super, super mișto animația. Hai să selectăm noi mărimea. Mărimea, sincer să vă spun, cred că aș vrea la 12 metri pentru moment. O să venim și cu remorca să vedem exact ce, cum, dacă într-adevăr îi ia sau nu, ca să nu avem alte probleme. Pornim și combina și ne punem pe treabă. O să fie un pic la început până mă învăț și eu cu ea, dar după aceea nu prea cred că o să mai fie cine știe ce problemă. Da? Bun. Hai să uităm în partea asta ca să nu avem probleme să ne distrugem utilajul. Și ne punem pe treabă, pentru că avem de tăiat. Trebuie să-i tai un pic mai de jos. Aici am cam exagerat un pic, da. Ținând cont că a fost primul copac pe care l-am tăiat, ăla-i. Dar pentru următorii o să-i tăiem noi un pic mai de jos ca să nu mai fie, să nu ne mai rămână atât de mare bucata aceea de buturuga din pământ, da? Ok, hai să ne punem pe treabă și ne auzim după ce tăiem câțiva copaci. Pentru că o să trebuiască să îi încărcăm, să vedem dacă funcționează cum trebuie și remorca de încărcare, pentru că trebuie să avem grijă, după aceea avem foarte, foarte, foarte mulți copaci de tăiat. Hai să-i dăm drumul la treabă, pentru că avem mult de muncă. We'll be right back.
Hai să facem felul următor. În primul și în primul mă interesează să vedem dacă remorca noastră de încărcat funcționează cum trebuie la 12 metri lungime. Asta este primul lucru care mă interesează, pentru că dacă funcționează cum trebuie, o să păstrăm dimensiunea respectivă și tăiem toți acei copaci. Dacă nu funcționează cum trebuie, să știm să modificăm dimensiunea la care tăiem copaci. Adică nu-i mai tăiem la 12 metri, tăiem mai micuți un pic. Dar mă interesează să știu exact ce intră în remorca respectivă. Așa că mergem noi frumușel să luăm remorca cu autoloading și mergem să încărcăm lemnele acelea pe care le-am tăiat deocamdată și să vedem cum se descurcă remorca noastră cu ele. Suntem cu remorca. Hai să vedem dacă putem să încărcăm lemnele acestea. Ar trebui totuși undeva să le tai și eu doar pe o singură parte. Pentru că în momentul de față le-am cam tăiat pe oriunde și nu e bine. Ok, hai să pornim. Ok, deci încarcă, singurul lucru de care trebuie să avem grijă este unde anume le tăiem, da? Switch autoload to right. Hai să mutăm pe partea dreaptă. Să mergem un pic mai în față. Nu mai putem pentru că ne-am urcat pe un copac, chiar pe doi copaci. Vedeți, de aceea am zis că e foarte important să-i tai într-un singur loc, să nu mai ai probleme cum ni se întâmplă nouă în momentul de față, de nu putem să încărcăm copaci. Ok, hai să strângem cu strapurile, cu chingile mai exact. Da, mă băieți, funcționează, e perfect. Deci la 12 metri e în regulă. Nu mă interesează să-i tai mai scurt de atât, pentru că pe mine mă interesează în primul rând. Știu că de obicei se vinde mai bine cică la 6 metri, din câte țin eu bine minte. Decât că pe mine în momentul de față nu mă interesează să vând lemn, pe mine mă interesează să-l tai, să-l bag la procesat. Da? Și din cauza asta nu contează dimensiunea, mă interesează să iau cât mai mult și cât mai repede. Hai să scoatem de aici remorca, nu putem să punem chiar foarte, foarte mult în ea, cred, nu sunt foarte sigur, o să mai verificăm noi. Ok, deci funcționează cum trebuie remorca, nu mai avem decât să tăiem cât mai mulți copaci. Ok, avem o remorcă plină chiar. Vreau ca să mai scap un pic din ele, pentru că uite, alea de acolo nu prea sunt puse bine, dar nici nu mai vreau să mai le descarc. Avem o remorcă plină. Am tăiat câțiva copaci și deja s-a umplut remorca. O să trebuiască să le descărcăm undeva și v-am zis, trebuie să facem un somil și să intrăm pe procesat tot acest lemn. Să intrăm pe procesat tot acest lemn, pentru că ne trebuie foarte, foarte multă materie primă. O să trebuiască oricum să modificăm un pic terenurile noastre. Credeți voi că am eu un loc pe aici, pe podețul ăsta? Adică nu e problema de podețul în sine, că problema este de intrare pe podeț. Hai să vedem. Hai că l-am păcălit. Trebuie să construim un somil
și să băgăm tot acest lemn la prelucrat, să facem scânduri în primul și în primul rând, pentru că din scânduri o să începem să producem peleți. O să începem să producem paleți, pardon. Deci în primul și în primul rând avem nevoie de paleți și de-abia după aceea de restul lucrurilor. Dar de asta o să ne ocupăm în episodul următor. Pentru episodul ăsta e chiar în regulă, am reușit până la urmă să cumpărăm utilajul, ne-am apucat, am tăiat câteva lemne, este chiar în regulă, de acum încolo intrăm pe procesat. Cam atât pentru acest episod, știu că a fost un pic mai scurt, dar era foarte important, erau foarte importante lucrurile acestea, n-aș mai vrea să mai fac episoade atât de lungi, aș vrea să fie un pic mai scurte și mai comprimate, acum să vedem și dacă iese. Nu uitați, prieteni, dacă v-a plăcut episodul, dați acolo un like, un subscribe, abonați-vă dacă nu sunteți abonați și vreți să vedeți mai multe episoade de genul. Eu sunt Adrian, vă mulțumesc tuturor pentru vizionare și vă aștept în episodul următor, tot aici pe canal de YouTube Adrian Gaming Addict. O zi frumoasă aveți, pa, pa!